Băi, tu veneai la toate alea, eram prietenie mare cu tare. Tu ești băiat bun așa. Ai fost la ziua lui Fimiu. În 2000 o să pună înregistrarea ca să te vadă lumea. Le scot de pe device, e o muncă și asta, scoate-le de pe device, bagă-le pe Telegram. Când l-am chemat pe Flavius, saxofonistul, să cânte, da? Ai venit cu soția ta, cu copilul. Bravo, e campion la tenis, am înțeles, bravo. Să mai ține? Adică nu mai știu. Dar întreb, soția ta tot la Primăria Capitalei lucrează și gestionează evenimentele pe bani publici și de acolo vă ciordiți voi banii? Tot așa? Să-mi spui. Dacă tot așa, se ocupă de Arcub. Arcub, știi, Primăria Capitalei și gestionează ea evenimentele. Și Ciordeles. Ciordeles și umflați voi alea și parandărătul și tot. Perfect. Dar eu vreau să te întreb, mai ți-aduce aminte când erai șef la Playboy? Redactor șef la Playboy? România? Că tu ai fost la începuturile Playboy România, primul număr, Dana Săvuică. Știi că am pierdut revista mea, da, cu dedicație, primul număr, ea mi l-a dat mie. Au fost multe vremuri. Păi acum mă deconspir, ce să mai zic, asta e. Da, eu întreb așa, mai ți-aduce aminte câte gagici ai plasat și mi-ai plasat? Întreb. Și ce făceai și la antenă? Cu asistentele? Și cu... Știi tu cu cine? Nu mai dăm nume, că unele sunt măritate, unele sunt... Și bine, dădeai și recomandări. Erai și tu băiat pentru o masă, pentru alea, făceai o recomandare, sună domnul deputat cu tare din partea mea, pac. Și eu băiat, nu lăsam lucrurile neterminate. Și nu te făceam de râs, adică, știi bine.